Bună seara, doamnelor și domnilor, și bun găsit la o nouă ediție a emisiunii Marea Mureșul azi. Vorbim despre județul nostru drag, despre tradiții, obiceiuri și mai ales despre promovarea Marea Mureșului astăzi în ediția noastră. Sigur, vorbim într-un fel ceva mai deosebit, pentru că vom afla cum este văzut Marea Mureșul prin ochii unui irlandez, dar nu unul oarecare, ci unul care deja este considerat în felul său un maramureșan. Asta pentru că vorbește atât românește, destul de bine deja, și s-a implicat atât de mult în promovarea județului Marea Mureș, încât am putea spune că face la un moment dat concurență chiar unor aleși locali ce nu știu nici foarte multe lucruri despre Marea Mureș. Dar asta va fi un alt subiect al emisiunii. Am să spun bună seara și bun venit Peter Harley, irlandezului maramureșan, cum a fost denumit de către presa noastră. Mulțumesc, Paul, mă bucur să fie înapoi la tine acasă și să fie în Sighet. Până la urmă putem spune și la tine acasă, fiindcă iată de câți ani ești deja în România și în Maramureș? De 23 de ani în România. De 13 ani de când prima dată am văzut Maramureș și am stat în Maramureș de 13 ani, acum 13 ani. Și acum am terminat 7 ani de acțiune. 7 ani de eveniment, drumul lung spre Cimitirul Vesel, 7 ediții, da? Au fost, să spunem așa, ediții care au înflorit, ediții foarte deosebite, dar și ceva mai restrânse ca și buget. Aș vrea, în primul rând, să ne spui despre drumul lung spre Cimitirul Vesel, de unde a pornit ideea, poate că ai mai spus-o de câteva ori, dar trebuie să facem lucrul ăsta, fiindcă e o emisiune ceva mai amplă. Să ne spui dacă și anul acesta vom avea parte de încă o ediție, ediția cu numărul 8, da? A drumului lung spre Cimitirul Vesel, când va avea loc și mai ales câteva detalii despre partea organizatorică. Sigur, și cu mare drag. Ideea de a fi activ în sprijinirea acestei culturi tradiționale deosebit de important și de interesant și de vital, aș putea să zic, nu numai pentru România, dar și pentru noi din străinătate. Ideea de a fi implicat chiar m-a lovit în prima mea vizită în Maramureș în 2003, când am stat 10 zile în botiză la familia Mansa, și pur și simplu am înlemnit, pot să zic așa, în țara lemnului, pentru că n-am mai gândit că așa ceva ar putea să existe. În primul rând, în Irlanda trăim cu vestigele, relici unei culturi tradiționale, oasele, dacă pot să zic așa, în piatră a unui cultură tradițională care nici nu știm din povești. Așa că ca să-l văd cu carne și oase și să-l simt și să-l ating și să-l miros și să-l gust, este ceva absolut incredibil pentru, mai ales pentru străinii. Ca răspuns la întrebare care mulți zic de ce avem nevoie de un străin, probabil pentru că nu credeam că există așa ceva. Și atunci în chiar într-un fel înnebunești când îl vezi pentru prima dată, când îl conștientizezi cât important este. Dar asta în 2003. În 2009 am participat la un concert în Sibiu a unui irlandez, un compozitor irlandez, alt irlandez, Sean Davey, care, fără să fie întrebat de nimeni, a creat o creație muzicală inspirat de epitafurile din Săpânză. Pur și simplu, fără să fie în Maramureș niciodată, dar știind ceva despre România și după prima vizită, el a identificat că acolo, în epitafurile de la Săpânză, există un lacăt. Și un lacăt unui portiță spre înțelegere a unui cultură universală. Și a avut ideea genială să compună cheia lacătului, în opinia mea, o compoziție muzicală intitulat Vocile din Cimitirul Vesel. Și când am auzit asta, am întrebat lui Sean, ce vrei să faci cu această creație emblematică, strălucitor pentru Irlanda și pentru România? Și el a zis, visul meu este să fie cântat asta cât mai aproape de locul care a inspirat-o, anume Cimitirul Vesel în Săpânză. Și atunci, în 2010, în aprilie 2010, dacă nu mă înșel, am urcat în trenul, am
luat un taxi de la Sighet până la Săpânză pentru prima dată în viață, am căutat unde e casa parochială, am bătut la ușă la părintele Grigori Luțai, părintele paroc de la Săpânză, și m-am spus cine sunt și l-am rugat să ascult ce a făcut un irlandez pentru noi. Și de atunci s-a favorit ideea unui concert care pe parcursul pregătirii a devenit un festival care a devenit primul ediție a festivalul Drumul Lung spre Cimitirul Vesel, 2010. Drumul Lung spre Cimitirul Vesel, un festival care, iată, ține de ani de zile și care, practic, din ceea ce ne spui tu aici, vom ajunge la evenimentul care va avea loc mâine în Sighetul Marmației, a fost 7 ani de căutare a focului viu. Într-adevăr. Ce înseamnă asta, dacă ar fi să traduci din forma literară? Într-adevăr, această perioadă foarte încărcată pentru mine personal și oricine care era în preajma evenimentelor. În 7 ani am organizat în fiecare an un eveniment cultural destul de îndrăzneț uneori. Uneori cu resursele financiare mai bune, alteori chiar fără bani în buzunar deloc, mergând pe autostop. Pe parcursul am întâlnit sute de oameni, am stat de vorbă pe parcursul anului cu alți sute de oameni, saten, primar, consilier, preoți, producători de lapte, copii, muzicanți, meșteri, bineînțeles. M-am încărcat cu foarte multe învățători, informație, unii ori foarte util. Am și lucrat la Ministerul Agriculturii pentru 10 luni în aceste 7 ani în Rețeaua Națională de Dezvoltare Rurală, RNDR, și asta m-a ajutat să completez partea culturală cu care sau pe teren cu o cunoștință agriculturală, agroeconomică mai ales, despre realitate românescă în ceea ce privește cultură agroeconomică. Astăzi. Pe parcursul am devenit în ce în ce mai îngrijorat și informat și îngrijorat despre ce se petrece în România în ceea ce privește această cultură tradițională, micul gospodărie, putem să zicem. Pe parcurs, cred că am șlefuit discursul până la un punct în care, după cei 7 ani, terminând 7 ani anul trecut, am avut ideea important să produc un document, un sumar al cele 7 ani, să-l tipăresc și tipărind a venit și ideea că este important să fii spus pe vorbe corect, cu voce tare, care sunt concluziile. Și acolo s-a născut ideea unui serie de conferințe care începe mâine, joi, 9 februarie, în Sighetul Marmației, care se numește 7 ani în căutare focului viu. Să ne arăți și afișul ca să îl arăte colegii mei la cameră. 7 ani în căutarea focului viu, 9 februarie, ora 17, așadar mâine în municipiul Sighetul Marmației, în sala transistă a primăriei Sighet. Am observat că mai ai încă 2 evenimente, în Baia Mare pe 16 februarie și în Cluj-Napoca pe 2 martie. La cine te aștepți să participe la acest eveniment? Intrarea este liber și oricine este foarte binevenit, în primul rând. Este important însă să fie și să ajunge informația și să știe că m-aș fi foarte fericit dacă ajung oamenii mai ales care au puterea decizională în comunitate, au potențial de a fi lideri de opinie, formatori de opinie, fie că asta e spiritual, economic, cultural, administrativ, chiar și politic. Deci este de ce? Pentru că eu cred că sunt foarte puțini oameni care au trecut prin experiență prin care am trecut. După o perioadă destul de lung. Și aceste informații sunt dispus să livrez spre binele tuturor, dacă pot să zic așa.
dar situația e destul de dificilă acum. Nu cred că exagerez când zic că cultura tradițională a Maramureșului, a României, se află într-un foarte mare pericol, dacă pot să zic așa, și că e important să conștientizăm niște fapte în legătură cu asta. Asta este subiectul despre care vreau să vorbesc mâine. Nu vreau să vorbesc despre cele 7 ani a drumului lung. Am scris o carte cu multe poze, oricine poate să-l citească și să aflu ce am făcut. Însă, cel mai important este să ne conștientizăm realitatea cu care să ne confruntăm, fără histerie, fără panică, fără vină aruncat nimănui. Pur și simplu, ne aflăm într-un răscruce de drumuri pentru cultura tradițională a României, dar mai ales a Maramureșului, pentru că Maramureș îl văd ca vârful de lance sau perlă în coroană sau orice vrei să zici din asta. Aflând, conștientizând situația în care suntem, putem să apreciem și să decidem încotro, cu o vadă-s. Vrem să ajutăm această cultură să aibă continuitate sau pur și simplu, nu pur și simplu, sau să facem ce s-a făcut toate celelalte țări, inclusiv Irlanda, da? Să-l lasă să stinge focul. Este o decizie, mergem în direcție de stingere focului. Până la urmă, dacă decidem să facem asta, cel puțin să facem o înmormântare frumoasă și cu o aplauză. Dar după atâția ani, și am 25 de ani de consultanță în marketing și în business, în sine mea sunt un om de afacere. Știu, am testat de 7 ani, aici este aurul României. Nu e în Roșie Montana, este în satul românesc. Izvorește de acolo și asta este o miză economică foarte valoroasă, e o resursă economică foarte valoroasă pentru României și pentru Europa până la urmă. Și asta poate să fie ajutat. Bun, ceea ce spui tu este faptul că până la urmă satul tradițional și autenticul poate reprezenta o formă care să ajute dezvoltarea economică atât a României cât și a județului Maramureș, însă mai trebuie văzut și cum. Da, cu siguranță. Bineînțeles cum. Și nu pretind că am toate răspunsurile, dar am câteva răspunsuri care sunt destul de pertinent și realizabil. Important este acolo să pornim de la un adevăr. În România sunt 4 milioane de mici gospodării țărănești. Este absolut imposibil pentru orice politică a statului, orice guvern, orice administrație, orice Uniune Europeană să ajute pe 4 milioane, să sprijină pe 4 milioane de mici gospodării individual. Păi dacă dai 100 de euro fiecare pe an, ai cheltuit 400 de milioane de euro pe an și n-ai făcut nimic. Soluția absolut categoric și fără discuție este cooperare. 4 milioane de mici gospodării sunt grupați în 12.000 de sate, din care vreo 100 sunt în Maramureș. Și despre asta e vorba. E vorba despre sprijin, pentru că Uniunea Europeană are sprijin pentru agricultură. Dar trebuie să fie agricultură care are o potențial economic. Și asta e cumva acest no man's land, nu știu cum să traduc asta în limba română, perfect. Această zonă în care se află micul gospodar în Maramureș și în România. Este un om care are foarte multă cunoștință, are un patrimoniu personal prin moș, tramoș, extraordinar de valoros, dar nu are resursele financiar
sau cunoștință ca să merg mai departe în această nouă piață. Păi este ca și cum ajutor de stat este scara care este 2 metri deasupra capul meu și nu pot să ating cel mai jos treaptă. Și numai dacă ne ajutăm între noi să ajungem și să-l atingem. Despre asta e vorba mâine. Și în soluții. Soluție pentru... Cine va mai participa alături de tine la acest eveniment? 7 ani în căutarea focului viu, o experiență irlandeză în promovarea patrimoniului României. În primul rând, primăria Sighetul Marmației și în special domnul primar Horia Scubli este gazda evenimentului împreună cu Consiliul Local și mă bucur foarte mult și dânsul va prezenta, introducă evenimentului împreună cu doamna viceprimar, doamna Ildico. Încerc să invit telefonic cât mai mulți cunoștințe pe care am pe parcursul anilor. Este important că timpul e scurt și discuția va fi probabil de o oră, cel puțin de o oră. Cred că am de spus, cred că de o oră, îmi pare rău să zic așa, poate e mult, dar e mult de spus. 7 ani nu se concentrează și nu e vorba de 7 ani, poate să fie vorba de 7000 de ani al României concentrate într-o oră, într-o pastilă de informație. Așa că va fi o conferință în care sper să fie multă ascultare și mai puțin vorbă. Cine ar trebui, în opinia ta, să te asculte pe tine și pe cine ar trebui să asculți tu la această conferință? Pe cine ți-ai dorit să te asculte? Scuze-mă, nu vorbeam doar despre... oricine poate să vorbesc. Corect, dar ziceam, da? Cine ar dar trebui să vină și să... Dar vorbește cineva să asculte, să fie ascultat de alții, că exact. Unii vor să fie auziți și nu să ascult. Și trebuie să... O să fim destul de... Precis despre asta. Bun, facem o scurtă pauză de publicitate, după care ne întoarcem și aș vrea să vorbim mai multe despre focul viu, despre această, cum se spune, broșură pe care tu ai scos-o și care conține până la urmă un rezumat, înțeleg, al celor 7 ani de festival Drumul Lung spre Cimitirul Vesel. Publicitate. Clinica de stomatologie Dr. Retnic Radu vă așteaptă cu servicii complete de medicină dentară și ca noutate pentru Sighetul Marmației cu computer tomograf dentar. Diagnosticăm afecțiuni ale sinusurilor maxilare și ale articulației temporomandibulare, implantologie, ortodonție, chirurgie dentară, radiologie dentară, protetică dentară, pedodonție și estetică dentară sunt doar câteva dintre serviciile prestate de noi în cele mai bune condiții și de igienă la standarde europene. Strada Gheorghe Lazăr, numărul 32, la intrarea către Grădina Morii. Deschis de luni până vineri între orele 8 și 20, iar pentru urgențe stomatologice non-stop. Programări la telefon 0755 052 950. Clinica de stomatologie Dr. Retnic Radu. Pentru un zâmbet sănătos. Pentru cei cu probleme patologice sau cu nevoie de ochelari, ne-am deplasat la cabinetul Opticrina, unde am stat de vorbă cu specialiștii în domeniu. Noutățile din cadrul cabinetului nostru ar fi faptul că avem și aparatură nouă care putem să punem diagnostic la diverse cazuri, putem să îndrumăm pacientul mai ușor, să lucrăm la un nivel profesionist mai ridicat și așteptăm toți cei care au orice nevoie și în afară de ochelari și orice problemă patologică să vină la noi cu dragă inimă și cu toată încrederea, pentru că putem să facem o treabă bună. Cât timp durează o ședință la un medic optometrist? Dacă își fac o programare, în 5 minute sau în 10 minute maxim, stăm de vorbă și reușim să le dăm un diagnostic, pentru că avem aparatură nouă, aparatură modernă, tot ce e mai bun.
Opticrina are grijă de ochii tăi. Cu Peter Harley vorbim astăzi în emisiunea Maramureșul Azi despre focul viu și drumul lung spre cimitirul Vesel. Spuneai, Peter, că la această conferință de mâine de la Sighet și de pe 16 februarie din Baia Mare și în 2 martie la Cluj, îi aștepți în special pe cei care vor să te cunoască, să afle povestea celor 7 ediții de drumul lung spre cimitirul Vesel, dar de asemenea vrei să auzi și tu pe cei care vin la conferință ce au de spus despre Maramureș și despre cum este văzut festivalul. Și în același timp cred că vor avea parte cei care vin la conferință și de această broșură care conține rezumatul tuturor edițiilor. În primul rând, sigur spuneai, este un fel de concluzie a celor 7 ani. Dar aș vrea să te întreb ce conține mai exact broșura aceasta pentru cei care poate nu vor avea ocazia să o citească și nu vor avea acces la ea. Am descoperit aici, în primul rând, niște poze extraordinar de frumoase cu Maramureșul, momente care e foarte greu de descris în cuvinte. Cred că ne vor ajuta colegii mei cu imaginile, cu ilustrația. Până la urmă, nu e foarte mult scris, dar sunt poze atât de greitoare care spun cam tot ce s-a întâmplat de-a lungul celor 7 ani de zile. Mă bucur foarte mult că apreciați așa, Paul, pentru că, într-adevăr, pozele sunt făcute de benevol de fotografii care au însoțit drumul lung pe parcursul voluntar, tot. Da. Da, au venit și au făcut poze, l-au pus la dispoziție noastră, l-am contactat. A fost o muncă destul de gigantică să le pun împreună. Aș putea să avem 70 de pagini despre fiecare ediție. Îmi pare foarte rău că timpul, spațiul a fost foarte scurt în care doar câteva pagini pe ediție și câteva poze ca să nu devii prea încărcat. Așa că este o mică privire asupra tot ce s-a întâmplat. Publicația are 3 zone destul de distincte. Primul este crezul despre ce e vorba în focul viu. Partea a doua, noi în activitatea noastră, ce am făcut în 7 ani. Și partea a treia, ce urmează, cel puțin ce credem, ce vrem să facem noi anul acesta și ce credem că ar fi bine să fi făcut în general. Da, 3 componente. Trebuie să citesc și prezentarea pe care ți-au făcut-o colegii aici și aș vrea să ne spui și cine este Loredana Ionescu. Sigur, eu o cunosc prin contactele pe care le-am avut, dar să știe și telespectatorii noștri, pentru că broșura e semnată de Peter Harley și Loredana Ionescu. Să ne spui cine este și cum te-a ajutat de-a lungul timpului. Deci, probabil sunt față cel mai ușor recunoscut din programul Drumul Lung spre Cimitirul Vesel, dar de fapt, fără implicare și ajutor, foarte multă lume pe parcursul anilor n-ar fi ajuns deloc nicăieri. Doi dintre oamenii cei mai aproape și loiali pe parcursul acestei perioade, în ordine cronologică, este Delia Pop, de la Sighet, care m-a contactat după lansarea Drumul Cucilor în 2013 și a citit cartea după ce a zis că eu vreau să te ajut. Am fost așa de impresionat de felul în care privești Maramureș și vreau să fiu implicat. Cumva, în același fel, Loredana Ionescu, acum, care este din Sighet, care locuiește în Baia Mare, acum 2 ani, 2 ediții, a început să ajută și devenind din ce în ce mai convins despre importanța proiectului,
Anul trecut a decis să ne latră full-time. Adică dacă până atunci eu eram singurul om care lucra dedicat conceptului, din iulie anul trecut, Loredan a venit al doilea persoană. Pentru că e greu să cer tot oamenii prin bunăvoință lor să ajută. Fiecare are timpul, are... Voluntar. Da, e greu și apreciez foarte mult orice ajutor care vine de oriunde. Dar e foarte important în același timp să fie cu o echipă stabil care știe că va lucra cot la cot 7 zile din 7, 24 din 24, disponibil pentru orice nevoie, orice călătorie, orice săritor. Și Loredana, am stat împreună, fiecare pe calculator, dezvoltând această poveste, marturie, în cuvinte, în poze, în grafică. Un fost coleg de la agenție de publicitate care am înființat în Irlanda, în București, în anii 90, Florin Olingheru, a dat și el toate timpul ca să facă o grafică de minune și toți fotografii care au donat pozele lor pentru... Avem creație. Aici în această broșură cele 7 afișe ale festivalului Drumul Lung spre Cimitirul Vesel. Le vom prezenta și noi la cameră. În 2010, Drumul Lung spre Cimitirul Vesel a fost prima ediție. E foarte interesant și modul în care au evoluat edițiile și din punct de vedere grafic, dar și din punct de vedere al, să spunem, temei, fiindcă după anul 2010, în fiecare an a existat o temă a festivalului Drumul Lung spre Cimitirul Vesel. Așa e. În 2011 pe drumurile lui Leșe, în 2012 întoarcerea la stână, în 2013 Roots Revival România, în 2014, Vocile din Cimitirul Vesel. Aceasta cred că a fost ediția cu bugetul cel mai mare și în care au fost catalizate cele mai multe forțe pentru desfășurare. Cea mai dificilă. Și cea mai dificilă, spui tu. În 2015, La umbra marelui Fus. În 2016, Satele Unite ale Maramureșului. Te-aș întreba, cum ați ales tema în fiecare an pentru festival, după ce, iată, la prima ediție a fost Drumul Lung spre Cimitirul Vesel, după aceea, fie că a fost pe drumurile lui Leșe, fie că a fost Vocile din Cimitirul Vesel, sau, cred că o ediție foarte reușită a fost și La umbra marelui Fus. Cineva mi-a zis la un moment dat, cum te simți? Și am zis, mă simt că sunt pierdut. Și a zis, definiția unui explorator este un om pierdut. Adică dacă știai unde te duceai, nu ai fi explorator. Exact. Așa că nu ești pierdut, ești explorator. Altcineva, mi-a documentat, i-a zis la un moment dat că mergând așa, este ca și cum mergi noapte cu faruri aprinse la mașină. Vezi, știi că ești pe drum, vezi drumul, dar vezi doar 50 de metri în față. În restul e întuneric. Dar cât timp este pe drum și ești atent la semne, e bine. Cumva, asta este cu fiecare. Nu neapărat știu exact, calculat deloc cum va fi. Dar urmăresc instinctul, vorbesc cât mult pot, în stângă și în dreapta, ascult mesajele și se contorizează edițiile. Îți dorești anul ăsta, înțeleg, să fie o nouă ediție. Sigur. Vă gândiți la o nouă temă. Cum sper să apară ea sau cum a apărut în celelalte ediții tema festivalului Drumul spre Cimitirul Vesel? Anul trecut, de exemplu, am întâlnit cu o agenție de publicitate în București, Vladi Paunescu, de acolo, și l-am spus, ne gândim despre un concept mai mare decât doar în săpânză, să fie implicat toate satele din Maramureș și să fie o chemare. Și atunci el a venit cu conceptul, în câteva zile mi-a scris o prezentare și era acolo, Satele Unite ale Maramureșului. Mi se pare o temă foarte generos. A fost apreciat
aproape imediat, iubit, acceptat cu bucurie, atât în Maramureș cât în afară, vizitator român, mai ales că e un joc de cuvinte acolo. Anul acesta, cu siguranță, vom continua cel puțin cu această idee Statele Unite la Remarea Mureșului. Extindăm și să implicăm zona etnografică vecină, Țara Lapușului. Nu în același timp. Dacă în Țara Mare Mureșului vom fi cu imediat după Sfânta Maria, cum este tradiție deja, în Țara Lapușului propunem la ultimul săptămână înainte de postul Sfintei Mariei, adică ultimul săptămână din iulie, cu Statele Unite ale Țara Lapușului, toate satele implicate, și încercând așa să promovăm o zonă geografică și etnografică din ce în ce mai bogată, pentru o perioadă din ce în ce mai lungă și diversificat, și poate ajutând pe zonele care au puțin atenție, se intră și ei în atenție turiștilor. Săptămâna viitoare o să fie în București la invitație Consiliului Județean Maramureș, să participă lângă ei la standul Maramureșului a Târgul de Turism. Să vorbesc exact despre lucrurile care vorbim astăzi cu agenții de turism, cu agenții de turism, cu vizitatori, cu jurnaliști, cu oricine care trece pe acolo la standul Maramureșului în București, la Târgul de Turism. De asemenea, această publicație deja este în Tel Aviv cu biroul de turistic Maramureș. Dan Karpov a plecat în Tel Aviv la Târgul de Turism acolo. Acolo se duce povestea de Maramureș mai departe. E foarte important promovare, comunicare, e foarte important să fim vizitați. Anul trecut, numărul de turiști din România a crescut cu 16%, în Maramureș a crescut cu 37%. Maramureș devine hot, dacă pot să zic hot așa. Spot, hot, da, spot, punctul fierbinte hot de pe, da, să spunem, harta turismului românesc. Da. În broșura am regăsit Europei. Și misiunea noastră, spui tu aici, este să punem împreună ingredientele necesare pentru un imens foc viu de bucurie. De bucurie, așa este. Asta sună foarte, foarte frumos. În schimb, există și două direcții strategice și aș vrea să ni le detaliez puțin. Construirea punților, building bridges, și schimb economic stabil, stable economic exchange. La ce te-ai gândit când le-ai enunțat în broșură? Este foarte interesant. Noi toți suntem ființe foarte social, oameni. Suntem îngrijorați în general de lucruri în jurul nostru. Eu sunt îngrijorat poate de războiul în Siria, despre refugiați, despre copii, despre sănătate, mai multe lucruri. E foarte important, dacă vrem să facem ceva pentru cultura tradițională, să treci de la o persoană pasiv îngrijorat de mai multe lucruri, inclusiv asta, să fii activ implicat în promovare și sprijinirea lor. Și metoda prin care, în opinia mea, după experiență, metoda prin care încurajez pe oamenii să facă această evoluție în conștiința lor, singurul este să le punem în legătură direct. Să creăm momente în care ei pot să întâlnesc cu această cultură tradițională în formă lui autentic, atenție, nu în formă lui chicizat sau fals, în formă lui autentic, în care, în momente în care această persoană, fie vorba de român urbanizat sau un străin în vizită, pur și simplu se explodă creierul în ei, în sensul cel mai frumos a cuvântului. Se deschide o bucurie care nici nu știau că există. Și după asta, ei devin iremediabil, îndrăgostit de această cultură și atunci, odată creat această punte de legătură între urbanul și ruralul, ai deschis drumul spre un schimb economic stabil. În ce sens? Ce port? Ce mănânc? Ce aer respir? Unde mă duc în vacanță? Ce vorbesc cu prietenii? Ce like-uri dau pe Facebook, dacă e vorba de asta? Ce citesc? Ce gândesc? Pentru ce rog?
pe cine sun în ziua de naștere și așa mai departe. Cine-s prietenii mei? Dar mai ales și înainte de toate ce mănânc. Nu există un om, fie că e român sau străin, dar mai ales român, și nu neapărat numai în România, și în diaspora, milioane de români plecați, care poate să facă cu un click un ajutor pentru satul lor. Cine nu are bunicii să le cumpără, nu? Da, corect. Îți mulțumesc foarte mult, Peter, pentru prezența astăzi în emisiune. Succes și cu ediția de anul acesta a Festivalului Drumul Lung spre Cimitirul Vesel. Îți doresc până la urmă ca munca ta să fie apreciată, fiindcă dacă stăm să ne gândim bine, până la urmă Maramureșul a ajuns să fie promovat nu numai de oamenii săi de aici, ci și de către tine, într-o formă extraordinar de bună. Și trebuie să fie o mândrie. Până la urmă, cred că foarte mult se consideră maramureșanul adoptat aici. Bucurie pentru mine, în județul nostru. Așadar, cu Peter Harley vă întâlniți pe 9 februarie, mâine, de la ora 17, în sala transit a primăriei, și pe 16 februarie, în Baia Mare, la ora 17.30, în aula Centrului Universitar Nord, strada Victor Babeș, și chiar și în Cluj-Napoca, fiindcă sunt foarte mulți maramureșeni care merg în Cluj-Napoca sau locuiesc deja în Cluj-Napoca, studenți acolo, pe 2 martie, de la ora 18, în aula Facultății de Științe Economice a Universității Babeș-Bolyai. Mult succes în continuare, eu vă mulțumesc pentru atenție și vă invit să urmăriți în minutele următoare un filmuleț foarte scurt, dar deosebit de bine realizat, despre festivalul Drumul Lung spre Cimitirul Vesel. În Maramureș, viața e neschimbată de sute de ani. Soarele răsare pe dealuri în miros de fân. Ziua începe cu cositul ierbii. Pe sub poarta maramureșană, omul se perindă din sacru în cotidian și apoi din cotidian în sacru. Bisericile din lemn păstrează caldă vechea credință, îmbrăcată în bordeie de brad ori de stejar. E veselie și culoare în Maramureș, în muzica cetărașilor, în portul popular, până și după moarte. E multă veselie în albastrul de săpânța. Pe ulițe, fetele se întrec în zgârdane și în costume populare. Cu măștile vrăjitorești se face haz de greutăți. Se ține piept necazului. Cu meșteșugurile strămoșilor se câștigă pâinea și se păstrează spiritul moroșenesc. Horinca arde gâtul, degetele dansează în lutul olarului și inima bate în lemnul stejarului. Lâna se toarce sprinten în fusul cu zurgălei. Se împodobește clopul, culorile se nasc din seva naturii. În foc se călesc potcoavele. Cimitirul e plin de poezie. Se coase iarba de pe dealuri. S-au înălțat căpițele. Bine ați venit în Maramureș! În Maramureș, ziua începe cu noaptea în cap. Înainte de revărsatul zorilor, se hrănesc animalele. Apoi se lucrează pământul. Desfătarea sufletului ține de meșteșugul învățat de la părinți. Când apar oaspeții, moroșanul lasă munca și deschide larg ușa casei. N-are secrete. Tuturor le povestește de ai săi și de universul artei strămoșești. Bună ziua, doamnă Bență! Bună ziua! Mă bucur! Bine ați venit la noi! Mulțumesc! Mă bucur să te văd din nou! Da! Toate bune? Toate bune! Yeah. Am cosit acum pentru animale. Trebuie fân, trebuie să-l împrăștem pentru uscat. Aici suntem în gospodărie de lui domnul Bență, la Bradova, în Bărsana. Bradova, în Bărsana, da. Da. Și de câți ani locuiești aici? Păi eu de când m-am născut și moșul meu, deci de la strămoș, locuim aici, de poate 150 de ani. Prima dată am cântat la cetele de bâli, de asta, de porumb. După ce mi-a făcut cineva, era un meșter care cunoștea ceva, de salcă, de rătită. Mi-a făcut cetele de rătită. Da. Am cântat în aceea până m-am învățat bine. După aceea mi-am cumpărat vioară. Și cam de câți ani aveai când ați început? Din clasa întâi am început vioară. Când am fost în clasa, de la 7 ani. Yeah. Deci când am fost în clasa întâi, deja, de la 6 ani am început. Aveam dorința eu și cântam, meream la animale și cântam la,
la vaci, la mniei și eu cântam în cetere. Bună ziua! Bună! Bine ați venit! Ce faci? Bine! Am adus niște prieteni nou. Bine, bine, bine. Maria tot Maria. Bună, Maria! În Scott. Da? Din Svedia. Mi-a spus Irina. I-a spus Irina, era cansat vis-a-vis. Da, da. Și i-am povestit despre voi. E Maria. Da. Mă cunoaște. Ei au fost la stână de oi. Da. Și au fost foarte impresionat. Întemeietorul cimitirului Vesel, Stan Ioan Pătraș, cioplea și picta cruci încă de la 14 ani. Fiecare culoare avea propriul tâlc. Roșu însemna pasiune, verde însemna speranță, albastru însemna tihnă. Dar l-a preocupat și înfrumusețarea vieții, nu doar a morții. A pictat icoane și a sculptat porți maramureșene și a împodobit singur toată casa. Faima meșterului de cruci Vesele l-a făcut până și pe Nicolae Ceaușescu să-i treacă pragul casei. Stan Ioan Pătraș a realizat portretele fostului cuplu conducător într-o manieră caricaturală, ce stârnește azi zâmbetul vizitatorilor casei memoriale. Biletul de intrare devine amintire, o carte poștală. Tot pe uliță suntem, cel mai bine e metodă pe jos de a descoperi unde sunt comorile. Am ajuns la casa memorială a lui Stan Ioan Pătraș, întemeietorul cimitirului Vesel din Săpânză. Și o să întâlnim cu Dumitru Poptinca, care este urmașul lui. Hello! Hello, Dumitru! Bună ziua, Peter! Bine ai venit la Săpânța! Mersi foarte mult! Pe jos! Pe jos! Pe uliță! Da, vă invit să vedeți casa memorială. Vă rog! Aici este o casă foarte specială. Puteți să ne spuneți al cui este, de ce este specială și ce reprezintă această casă pentru tine? Pentru mine reprezintă Comoara Săpinții. Datorită acestei case este cunoscută și Comuna Săpinții. Acest om a dus faima lui în întreagă lume. Toți turiștii care vin din afară vin la această casă. De aici îl puteți vedea pe Ion Stan Pătraș, cel ce a creat cimitirul Vesel în anul 1935 și s-a dus dintre noi în 1977. Și din 1977 sunt continuatorul acestui cimitir Vesel și urmaș al lui Stan Ion Pătraș. În casa lui Stan Ion Pătraș sunt scene de viață cotidiană, sunt cântăreți de muzică populară, sunt persoane care i-a îndrăgit Ion Stan Pătraș, au rămas ca amintire acestei case. Toți ce vin aici, sunt mulți dintre ei care sunt duși în lumea cea dincolo. Dar vin mulți și spune, știu pe ăsta îl știu. Este lucrarea mea care reprezintă Ion Stan Pătraș lucrând la Prima Cruce 1935, unde se poate vedea chiar începutul cimitirului Vesel. Sunt cântăreți, ce vă spuneam, de muzică populară. Avem scaunele tradiționale care Ion Stan Pătraș le-a adus pentru gospodăria țărănească unui țăran bogat. Și el a pus și tematica, este cunoștința, dragostea, logodna și căsătoria. Sunt cele patru etape. Și sunt multe lucrări, trebuie să vie turiștii să le vadă, nu numai să le spun. Aici suntem exact în atelierul unde a creat primele cruci ale cimitirului Vesel. Nu s-a făcut modificări, așa este intact. Și nu avem voie să-l modificăm, deja este patrimoniu. Tu vezi oamenii venind, crezi că oamenii înțeleg mult despre ce Săpânză? Ce este care ai vrea să comunic despre Săpânză? Înainte nu ne considera decât niște meșteri populari. Dar creația asta a devenit cunoscută în întreaga lume și nu mai este o creație artizanală care mergem pe piață și o vindem. Este o creație altă, trebuie intrat în alte împrejurări și în alte lucrări ale culturii ca să înțeleagă despre ce este vorba. Aici nu este vorba numai de artă,
Este un artist care lucrează această meserie, trebuie să aibă trei baze, sculptor, pictor și poet. Că dacă nu încadrează astea toate în una, nu se poate. Foarte frumos. Foarte frumos. Și așa, cine vine la săpânța? Străini, români care sunt. Sunt foarte mulți care vin aici și nu știu nimic despre această casă. Și intru foarte mult în discuții cu ei ca să le pot să-i pot ajuta să înțeleagă ce înseamnă casa acestui. Că de aici nu cimitirul e valoarea cea mai mare. Valoarea este pornirea de unde a venit creația. Dacă nu era Stan Pătraș, nu era nimeni cunoscut în săpânța. Eu sunt personajul acel care dau aceste tente ale vieții omului care îl reprezintă. Că eu cunosc familiile. Acum, de exemplu, lucrez pentru un neamț, să zicem așa. Lucrez pentru un neamț, eu îi cer istoricul. Din tot istoricul lui poate să fie o pagină, 10 pagini. Eu studiez și fac o poezie din 18 rânduri. Și cumulez toată viața lui. Și cine va vedea crucea știe despre ce este vorba. Asta este omul de acum și cel de dincolo. Foarte frumos. Din stejar? Totul este din stejar. Se poate vedea început, croi și sculptura. Uneltele care eu lucrez. Creon, șiriglă și compas. Restul nu, eu nu folosesc nimic, totul este manual. Se împarte în măsurile ca atare și de acolo eu pot să fac ce vreau eu. Ce măsurile aici? Standard, nu? Asta este asta. Așa e, da, matrița de cruci, nu? Și asta este, vedeți, așa este. De aici se împarte fiecare la dimensiuni. De aici vine alt chenar, alt model. Și modelele astea le fac cu riglele.